tuturor, sunt Cristi și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Noi am făcut multe progresuri de când am mai filmat. Chiar azi le-am făcut aproape pe toate. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Zilărie de Cristi. Și el e Dani. De ce arăți că n-ai facecam-ul aprinsul? Pentru că știu că nu am arătat, doar am... Știi de ce n-ai prins? Pentru că ești prea urât și facecam-ul nu te vrea. Aaaa! De ce n-ai făcut facecam? Pentru că fața ta e prea urâtă pentru fundul meu. Nu înțeleg, am înțeles. Ne-am dus, asta a fost prima mină. Astea, 3. Am găsit diamante. Am găsit 4 diamante, 4 cu 4, 8. Nu-ți dau să faci pănică. Da, da, știu, eu le-am găsit, uite așa. Asta. O să mai strângem mai multe. Iron Bull. Am strâns vreo 40. Am avut până acum vreo 80 de iron, dar... Da, ai avut. Am 43 de iron, 43 de iron. Să fac și o armură full. Avem multe resurse de la mină. Și da, chiar stai să-mi pun geam pentru geamuri. Bine că nu fac cu facecam, că mă încurc. Unde sunt cele mai multe, bă? Schimbă ăsta. Lasă aici, mai aici. Nu mă întrebați de ce nu vorbesc așa mult. Pentru că este prost. Hai, scuze-mă. Eu fac și decorez. E decorez. Tu faci și decorezi. Hai să ne culcăm, Dani. Am făcut deja. Dani, am luat semn degeaba. De ce nu? Ca să-mi pun geamuri, dar aveam geamuri în chest. Am luat ăsta telefonul. Și o să mergem la București, nu o să mai filmăm nimic în afară de episodul ăsta. Poate pe seară. Băi, undeva unde mergem noi. Știu, o să mă tun, fraților, o să mă tun. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți. Nu, acum mă culc. Da. Fraților, dacă vreți să apară și și încă un episod de Minecraft, o să nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Am level 10, Dani, dar de unde? Mai mor pe mine, de-aia. De câte ori? De 5 ori. De 3 ori. Ce urât arată baza ta fără geamuri. Nu mă interesează. Hai să vedem baza. O, rec! Rec! Unde ești, bă? Nu știu, dar sunt. Nu mai nega. Șelut. Am nega! Vreau să spun ceva, dar mai. Ți-am dat un salut, te-ai dus mai bine. Nu! Dani, pune puțin pe pauză. Gata, am revenit. Da. Și ce mai facem noi, Cristi? Nu știu, filmăm episodul. Ne ducem la mina? Ce facem? Sau ne ia să punem camera?
acum mergem la minat. Nu ne decorăm casa în acest episod. Am decorat. Eu am terminat cu apă, n-am de ce. Haide, că vii cu mine. N-am terminat cu apă. De data asta mi iau lemn. Iron cât mai am. De data asta mi iau torțe cu mine. Adică am 33 de la tine, mă. Nu mai. Ți-ai pus iron la prăjit? Da, l-am pus. Mi s-a dus. Hai, Dani, știi ce parte minăm? În partea casei tale. Mamă, ce dic! Uite pe aici. Vezi? Wow! Din capul ăsta. Ce dic! Dani, sări în apă de aici. Mamă, ce fel am sărit. Dani, pot să-mi fac vază. Pentru că am găsit clay. Stai. Nu știu. Hai, gata. I'm not believed. I'm not believed, bitch. Dani, urcă-te că acolo, la tine trebuie să... What the... F? Acă. De asta trebuie să mai face pe audit. Trebuie să pune și tu pe pauză puțin. De ce? Pune pe pauză. 2 secunde, stai. Acum. De ce am coborât jos? Ca să te urci înapoi. Proștii, bă! Dar ți-am spus să nu vii. Mi-a zis să mă arunc. Uite de Dani. Pe pauză. Fă un dic ca mine. Uite că eu n-am închis Am semnal. mic mai mare decât tine. Nu am micul foarte mare. Bine, mă. Am... Da. Baba. Ce, mă? N-am înțeles nimica din... Da, laba eu. Tu ai dat laba? Da. La cine că îți dai prietene la care stai labă? Mami n-a plecat. O crezi tu pe asta. Uite, hai. Eu minez, Dani. Vino și tu după mine. Bine, mă doare-mă. Cor. Vino aici, ți-am făcut loc. Nu, mă doare în coaie. Aici, lângă casa Mă ta. doare în coaie. Te spun. Mă doare în coaie. Mă doare în coaie. Uite. E mă la boghere. Coașo, fuego. Ce mă la eu de aici. Dani, vino aici, în stânga ta, față. La Lamborghini, la Lamborghini. E mă la boghere. Coașo, fuego. Ce mă la boghere. Pățite, mă. N-ai, bă. Bye bye, my nigga. Bye, my friend. Bye, goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been... Să știi că nu o să mai existi, Dani. Pentru că mă arunc după tine. Bă, nu mai da! Ba. Nu te arunca după mine. Nu știu unde sunt, nu știu ce fac. Eu am găsit că asta e bine. Yay, my nigga. Stai cu și apă. Nu. Eu căcat. Ai apă? Poți să cal? Gata. Mamă, ce mai pus tu? Unde mai pus? Du-te! Du-te tu. Du-te! Lasă-mă să mă urc eu. Gata. Du-te, Până mă! la mine, urc până la mine. Vrei să te ajut să spargi? Nu. Cred că mai bun sunt. Gata, nu vezi.
Da, da, ți-am spart cât am putut. Am spart un căcatul. Serios! Uite-te în sus. Dau papa și la gând de Și acum acestea trebuie să spun magneții. Iron. Bine, bă! Nu cred că o să mai avem noroc să găsim diamond. Dani, nu mai da! Bă, norocule, bă. Nu mai avem noroc să găsim o mină. Știu eu, nu? Ce faci, mai? Ai intrat cu bulldozer în mine! Ai intrat cu bulldozer în mină! Iron. Ai pierdut iron. Urci înapoi, nu? Mă! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Goodbye. Sapă și tu în stânga ta. Nu. Dani, vezi că intru cu bulldozer în tine. Ei, Iron! Bedrock! Serios, n-am găsit nicio mină? Minează stânga, dreapta. 2 inimioare mai am. Ce zici de idei? Bine, ce zici? Bine, tu ce zici? Dani, filmezi de 12 minute, deci până la 15 minute mai filmez. Eu filmez 12 minute. Ce? Eu filmez 12 minute. Și eu de 12. Nu găsesc nimica. Este la stratul cu... Sapă puțin mai sus. Acum ești o să ne cadă lavă în cap. Bine, mă, hai să urcăm la loc. Iron! Mersi, mă, nene, mă. Pentru cine l-ai luat? Ha! Bă, te bă, mă! Ce fac, bă? Bă, ce faci, bă, că stai că mă dau. Am luat 2 bucăți de aici, gata. Gata, Dani, mă mor. Cine te omoară? Mă omoară, fata de descară. Cine te omoară? Vezi că Dani mă urc pe unde am pus cabă. Voi nega. Really. Eu am găsit și cred că să închid episodul. Nu închid. Cine știe? Eu. Cine te omoară? Mă omoară, fata de pescar. Mă omoară. Cine te bagă în boală? Vecina mă bagă în boală. Eu cred că am pauză și revin ca să fie ce. Și? Andreea. Nu. Nimeni. Dintr-o din ăștia lui Florisoare. Nu. Nu. Ce trebuie să Hai, da! Ieși repede după server și dă-te pe creativ! Ieși repede după server și dă-te pe creativ! Ieși repede după server și dă-te pe creativ! Ieși repede după server! ai luat lava? Hai, da! Ai lava? Mamă, Ai lavă? Dumnezeu, măsi! Mi-a căzut și nu pot nici să sparg, mi-a căzut niște pietre în cap și mai căzut sparg. Hai, da! Capul meu. Cel de piatră. Și se pune pe pauză. Da, și-o pun pe pauză. Să nu credeți că l-o mai teme. Salut! Oh, Am revenit. Să spuneți dacă e lag, da? Că văd și eu. și am zis când ajung sus că o să închid de episodul. Nu, eu mai stau până la 15 minute. Adică 30 de secunde. Mamă. Eu ascult episodul. Vreau să văd dacă s-a făcut vorbit rost. Nu s-a făcut. Vine după mine, Dani, până puțin. Deci,
Stai, ne ducem în casă, fiecare în casa lui și ne închidem. Cum o să vă scoați de Du-te în casă. Daniel. Pa! Eu încă nu știu. Tu ai facecam? Nu. Ca să văd. Deci, cam atât cu acest episod. Eu am fost Cristi și eu vă spun să nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Pa, pa!